Arătați-ți coicarii! Ha? Poftim! Mami, mă filmezi? Da! Trage tu bine cu șala acolo. Așa, da, de vedem. Unde-i lângă mână? Să pot! Da! Da, mă! Azi am venit acum. Nu doar nu scurt, stai cu scurt. Gata, au prins-o! Aha! Ia ridică sacul să văd! Oho! Te dărâmă? Gata cu filmatul, cum mă mănâncă țânțarii!